Da. Ne-a tras clapa Valinițu, se află pe undea prin Dulcea Transilvanie, prin Transilvania obârșilor lui Erich Kostbacher și m-a lăsat să mă sacrific în numele lui, să zic despre Valinițu, care ne oferă 11 esențe pentru te. Dacă era aici Valinițu, ne descifra ce-i cu acest te. Oricum, poezia lui Valinițu, și el este o apariție interesantă, repet, în peisaj, și nu întâmplător am început de acolo până acolo, pentru că vreau să vă spun un lucru. Dacă înainte de 1990 Târgoviște a cunoscut faima ei, noi ne băteam și atunci cu țigla în piept, întemeitoare de cultură, de carte, de etc., etc., ne număram, Grigore știe foarte bine, cam câțiva pătece de care ne întâlneam pe la două cenacluri literare, Grigore Alexandrescu și apoi cenaclul Cicerone Teodorescu. Iată că democrația a avut și virtutea de a declanșa vorbele poetice și încetate s-au impus. Și încă o dată spun ce știu, pentru că așa cum v-am mai zis, cronicăresc de aproape o jumătate de secol viața culturală, nume de renume. Nu este o remarcă encomiastă. Este un adevăr. Avem chiar aici în față poeți remarcabili care onorează nu numai cetatea, dar și literatura română. Vali vine în urmă, cum să spun, vine după 1990 în coace. Înainte a practicat el și gazetărie, a scos și o gazetă, dar iată-l deodată foarte harnic. Este poate cel mai harnic dintre noi. Să recunosc cu frumoasă invidie, bineînțeles. E publică cam Mihai Ștică, multe cărți a publicat în editura Biblioteca, cam câte două, trei cărți pe an. Eu nu mă încumesc să fac așa, nici Iancu. Iancu săracul de-abia acum s-a încumetat să-și adune. Dar este un poet de esență, de esență tare, ca să interpretez într-un fel acest te de pe copertă. E un poet al intimităților, al, cum să spun, al trăirii lăuntrice. Nu este un expansiv, cu toate că scrie mult. El e expansiv în, cum să spun eu, în hărnicia lui de poet, de scriitor, de a comite cărți. Dar, în esență, este, așa cum spuneam, un tip care are ceva de spus și spune bine. Și ca să nu lungesc vorba, citesc chiar ultimul poem din 11 esențe. În carul de lemn destrăbat cu timpul prezent, zâmbești în aducerea minte, iubita mea din drumul altor flori, nu mă uita în cercul meu de vreme, fără reveră spre ieri, e atât de mâine, ne vom revedea mereu să primim un inel de la aceeași poveste. Aplaudați în absență pe Valinițu!